Stai să ne bine, stai să mă duc spre lumină. Aici. Blan. Nu, bun, ai văzut că am început să fac filmulețele la pe YouTube? Am văzut ceva, Ai o energie, Miță, oricum ceva fantastic. Așa, ești entuziasmat tare, se pare. Aș bea o miniatură așa. Ce? Ce ai face? Aș bea o miniatură, că... Azi că mergem la firmă și bem din romul ăla pentru savarine. Azi sâmbătă, luni, vreau să filmez niște rețete și eu m-am gândit să fac eclere. Tu ce rețete ai vrea să faci? Ce știi să faci mai bine? Eu fac macaroni dacă Tu? e mai complicat. Ce să faci? Dar cum a fost să faci macaroni prima dată? Greu, nu ușor. Dar mi-a ieșit până la urmă. Acum nu mai știu că n-am făcut de jumătate de an, dar o să mai fac. Dacă știi să faci macaronsul, cu siguranță știi să faci un brad de vanilie sau de ciocolată, aia e clar, cu siguranță. Adică care știe să facă un lucru. Curios să ți-l văd pe atunci. Și eu sunt curios, zice, că n-am făcut de câteva luni bune, dar... Dar ai vreo poză cum a ieșit primul tău macaron? Ce l-ai făcut acum? În 26.000 de poze pot să-ți arăt, caut. Da, da. Păi caută să vedem, ia arată-ne. Deci până cauți, vreau să vă prezint cine e frate meu. El e frate meu. Mihail Alb, născut în 92, mai mic un an și 3 zile ca mine, un fel de gemeni la distanță de un an de zile. Ăștia suntem noi. Mi se spunea în general, cum ni se zicea Mița? Frații bombă. Frații Alb, frații bombă. Ăștia suntem noi, a treia generație de Seneville. Așa că urmăriți-ne că o să vă dăm subiecte. N-ai găsit, mă, poza încă? Mă țin minte când am fost, cred că acum un an de zile, ai început tu să vii alături de noi în firmă mai puternic. Și cred că asta a coincis cu trainingul ăla ce l-am avut la Bruxelles. Da, cam pe atunci. Da, cred că de atunci avem și turicile, corect? Da. Ăla a fost așa prima interacțiune mai puternică, atacul cu toată treaba asta. Uite, aici am făcut crema de eclerele alea de la Nugat. Ia să văd. 4 ani de când am făcut gama aia de lux la eclere. Asta e zona în care noi am copilărit și asta e strada pe care am stat până la clasa 1, când ne-am mutat la 2 străzi distanță de unde a început și Seneville-ul. Și pe partea dreaptă undeva aici, mai în față, am stat. Aici. Nu, aici, asta. Aici, da. 5-7. This one, la 5-7. Mi-aduc aminte de David când era în clasa 9, am 10-15 ani, nu mai știu când, că a trecut timpul așa ca într-o clipită. Și îl combina pe taică-mi, mai pe românește zis, să îl trimite la Caragiale, la București, la facultatea de regie și de regie din București. Și eu cumpărat o cameră, ultimul răgnet, să zic așa, Sony, în condițiile în care noi în România nu aveam dispozitive pe care să randăm pe ce filma acea cameră de luat vedere. Până la urmă taică mi-a vorbit cu cineva, eu adus-o din Londra printr-un tir, printr-un șofer de tir, în fine, destul de complicat. Și după vreo 2 ani de filmat cățelul în curte și bătând mingea eu, am tras concluzia că acolo s-a și dus hobby-ul lui. Adică uite că a revenit, acolo a fost. Și uite, acum după atâta timp, uite cum am regizat afacerea și uite cum acum regizez și canalul ăsta de YouTube. Așa că te rog frumos. Ai cochetat cu ideea asta nu de acum, de prea mult timp. Am înțeles. Cine știe ce mai regizăm? Stai puțin, că încă vremea e tânără, înțelegi? Bine, așa cum ajungem înapoi la firmă, hai să ne apucăm de treabă, că vremea e tânără. Dar nu e așa de tânără, așa că trebuie să facem treabă. Ok, gata.